Imaginile filmate în timpul incidentului din avionul aflat în zbor arată un panou lipsă dintr-o parte a fuzelajului. 178 de oameni erau în acel moment la bord. Pilotul a direcționat avionul spre aterizare, dar momentele de panică au fost nesfârșite, spun pasagerii. A couple minutes after they made that announcement, we just all heard there was just a really loud boom, which was so startling, and the plane just filled with wind and air. And it's just crazy because that shouldn't happen, right? You know something's wrong and you don't know what. I didn't know where the air was coming from. The oxygen masks dropped. În timpul inspecțiilor începute imediat după incident la toate aparatele de zbor Boeing 737 MAX, inginerii au descoperit că șuruburile nu erau strânse suficient la unele uși. Deocamdată nu se știe câte avioane au această problemă. Don't panic, you know, don't cancel your flight because you may be on a MAX and drive in your car because you literally are far more at risk. The cliche about the most dangerous part of the trip is the drive to the airport. După inspecțiile extrem de minuțioase, ca măsură de precauție, compania Boeing a decis să țină la sol toate avioanele de acest tip. În 2019, Administrația Federală a Aviației din Statele Unite a luat o decizie asemănătoare pentru toate aeronavele Boeing 737 MAX, după două accidente în urma cărora au murit aproape 350 de persoane.